Odată cu versiunea 14.0049 a platformei SmartCash RMS 2017, a fost introdus o nouă facilitate pentru utilizatorii programelor noastre. Este vorba de posibilitatea de export a datelor într-un format specific preluărilor în aplicația răspândită de contabilitate Saga. Noul add-on implementat prin interfața de tip plugin SmartCash Shop poate fi configurat la fel de ușor ca orice alt add-on SmartCash din meniul de administrare, folosind secțiunea din opțiuni denumite extensii SmartCash Export Saga nou introdusă. Se activează mai întâi utilizarea acestui tip de export și noul add-on pe care îl veți găsi după actualizarea de program în locația ce program file sau, mă rog, în funcție de unde l-aveți dumneavoastră instalat, sub directorul plugin Export Saga Excel. După această configurare este suficient să salvați și să ieșiți pentru a vă reautentifica cu un utilizator de tip operațional. Haideți să vedem cum funcționează noul plugin și care sunt opțiunile pe care le pune el la dispoziția utilizatorilor. Odată activat, cum am spus mai devreme, din meniul de activare, din opțiuni, îl veți regăsi ca și articol separat în meniul Logistică Export Saga. Odată cu lansarea lui, un asistent este afișat, asistent care vă permite selectarea intervalului de raportare, implicit este selectată luna trecută, și puteți să setați, dacă este cazul, puteți modifica, puteți să vă puneți propriile contări, atât pe contul debitor cât și pe contul creditor, pentru operațiunile care sunt exportate către Saga. Acest program, fiind un program de contabilitate, necesită în formatul de import al datelor din surse externe și contarea după cont debitor și cont creditor. De asemenea, câmpul explicații, care are valori implicite pentru acest tip de operații SmartCash, dar care desigur poate suferi modificări în funcție de cum doriți dumneavoastră. Am să selectez o perioadă din timp mai îndepărtată, deoarece baza de date este ceva mai veche. Să luăm o lună mai în anul 2015, la fel sfârșitul lunii. Desigur, intervalul poate fi și multilunar, dar cel mai indicat este să faceți raportări pe intervale de timp cronologice, astfel încât și în Saga să știți ce ați primit și ce nu. Continuăm. În pasul al doilea se selectează directorul în care doriți să faceți exportul. În cazul meu am selectat directorul de pe discul de export și ultimul pas este pur și simplu apăsarea butonului continuu, astfel încât datele să fie exportate. Ieșire. Cam atât. Nu a fost mult, nu-i așa? Am obținut în directorul de destinație pe care l-am selectat setul complet de tabele care sunt necesare pentru a fi importate în cadrul programului de contabilitate Saga pentru toată luna respectivă. Tabelele includ plățile, recepțiile de la furnizor, încasările pe diferite forme de plată, atât în formă detaliată cât și sub formă de note contabile. Sperăm că noul add-on va ajuta mai ales utilizatorii noștri care exploatează magazine mici și care lucrează frecvent pe partea de contabilitate cu acest program extrem de răspândit, Saga. Vă mulțumim!